Ce înseamnă această conferință pentru comunitatea de coaching din România? E în fiecare an un moment de aniversare. În primul rând, reușim să fim împreună din toată țara, coach profesioniști și coach în devenire și foarte mulți lideri din diverse companii care sunt dornici să învețe și poate chiar pasionați de coaching. Și în al doilea rând, un moment de învățare, pentru că ne străduim mult ca în fiecare an să avem speaker relevanți care să ne aducă și noutăți și să abordăm teme din ce în ce mai îndrăznețe, apropo de schimbările din lume și din profesia noastră. Această conferință înseamnă celebrare. Este momentul în care coachii profesioniști ICF se adună împreună și sărbătoresc într-o conferință de coaching și leadership. Intenția când am creat acest eveniment împreună cu voluntarii ICF a fost acela de a crea un spațiu, atât pentru lumea de business cât și pentru lumea de coaching. Eu cred că viitorul reprezintă elementul comun al nostru, spațiul nostru comun și cred că această conferință oferă acest spațiu comun în care, desigur, putem co-crea împreună ce este util și de folos organizațiilor.